Dragi prieteni, azi vă propun o salată mexicană pico de gallo, savuroasă, sănătoasă și rapidă. Să începem! Această salată de origine mexicană cere 5, maxim 6 ingrediente, bineînțeles puteți adăuga și alte legume după preferințe. Specificul acestei salate este că folosește doar ingrediente crude, tăiate cu bulețe mărunte. De fapt, numele pico de gallo înseamnă cioc de cocoș, iar originea numelui este învăluită în mister. Dar cea mai credibilă variantă mi se pare cea în care numele e inspirat de ingredientele tocate în bucățele atât de mici, încât pot fi apucate ușor de ciocul unui cocoș. Întâi am curățat, spălat și tocat în cubulețe mici ceapa și am pus-o într-un bol încăpător, presărând-o cu puțină sare pentru a se înmuia ușor. Tai pe lung ardei iuți și îi curăț de sâmburii și vinișoarele din interior, asta pentru că nu vreau să fie deloc salata picantă. Apoi am tăiat pulpa ardeilor în cubulețe mici. În rețeta originală se folosește jalapeno, care ar fi printre cei mai iuți ardei din lume. Eu am folosit ardei iute, primit de la soacra mea din grădină. În frigider aveam și acești 2 mini ardei, nu sunt în rețeta de bază, dar nu am rezistat ideii de a avea o salată cât mai multicoloră. Unul din ingredientele vedete ale rețetei sunt roșiile, trebuie să fie cât mai coapte și mai cărnoase. Eu le-am tăiat pe jumătate și am eliminat sâmburii din interior, după care am tăiat pulpa cu bulețe mici. Am eliminat sâmburii pentru că astfel evit ca salata să devină prea apoasă. Am tăiat mărunt și o lecătură de pătrunjel bine spălată în prealabil. De obicei la această salată se folosesc frunze de coriandru, noi nu avem, dar nici nu ne prea place. Preferăm frunzele de pătrunjel. Tot ce a mai rămas acum de făcut este să punem la oaltă toate ingredientele, să amestecăm pentru omogenizare, după care adăugăm sare, piper, o linguriță suc de lămâie. Din obișnuință era să pun și puțin ulei, dar în rețetele mexicane consultate de mine nu se pune ulei. De fapt, în bucătăria mexicană, pico de gallo nu e considerată salată, ci un fel de sos care merge grozav cu carne la grătar, în sandvișuri, tacos, fajitas sau burritos. E grozav și ca topping de bruschetta sau pe bucăți de crostini. Zic eu că merită încercat, mai ales acum că suntem în plin sezon de legume și verdețuri proaspete. Vă aștept cu impresii după ce încercați rețeta. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!